Trotineta cu de toate, așa ar trebui să se numească trotineta asta, dar chinezii au spus Halo Knight T104 și are absolut de toate. Are cheie pentru contact cu voltaj, are ghidon pliabil, numai ghidonul ăsta costă o grămadă de bani. Are frâne hidraulice de la D-Island. Oare unde am mai văzut eu frânele astea hidraulice? Pestun, da, pestun. Are far cu claxon, e tot farul de pestun din ce văd. Are semnalizări față-spate, semnalizări moto față-spate. E prima dată când văd semnalizări pe față din astea moto, că mai există, dar sunt în placă, da? Au inventat aici o prindere pentru ea, foarte mișto. Bara de direcție se reglează pe înălțime, 3 nivele de înălțime. Suspensie dublă pe față, suspensie reglabilă pe spate, o baterie de 52 de volți cu 28,8 amperi, 29 de amperi, două porturi de încărcare, două motoare de 1000 de W, cauciucuri de stradă de 10 inch cu cameră. Dar trecem peste acest amănunt, că sunt multe alte părți bune. Aripă generoasă și pe față și pe spate, cu suport pentru picior și mâneri de ridicare. Trotineta nu e foarte grea, e undeva pe între 28 și 32 de kg, aproximez eu. Are și ruburile de siguranță în față, în bara de direcție și un sistem de pliere safe. E un sistem de pliere bun, durabil, este același ca pe Cult. Mai are două LED-uri roșii pe spate care se aprind când acționăm frâna. Deci are și stop pe frână. Are absolut tot la ce poți să te gândești când vrei o trotinetă. Are tot la ce poți să te gândești. E și ieftină. E undeva între 4200 și 4500 de lei. Depinde de opțiuni. Că sunt și baterii mai mici și baterii mai mari. Deci ieftină și bună, nu? Asta este impresia pe care ne-o facem. Apropo, bateria scrie că este de la Panasonic. O să desfac placa mai târziu să vedem dacă într-adevăr scrie pe ea ceva de Panasonic sau este doar o descriere eronată pe site. Mai are discuri de frână de 140 de mm și o gardă la sol foarte mare, care este limitată de această basculă din spate. Este puțin... Dar ăsta e designul. Nu ne plângem acum. Hai să intrăm totuși mai amănunțit în treaba asta, că o desfacem, ne bucurăm că ia uite ce mișto, are de toate și cheie și are display monocolor, se vede bine în soare, e mamă și aripă și tot are. Dar hai să ne uităm puțin de aproape, să vedem dacă e chiar așa perfectă de aproape. Hai să vedem în primul rând înăuntrul trotinetei, unde avem, după ce am tradus din chinezește în românește, aici scrie battery pack și aici scrie dual motor. Pentru două motoare. Aici scrie 52 de volt, 28,8 amperi, dar niciunde nu scrie Panasonic. Și încă o problemă pe care o observ este că bateria este prea mare pentru această carcasă, acest cadru. Bateria este atât de sus încât capacul atinge de ea. Capacul practic stă pe baterie în loc să stea pe muchia carcasei. Asta nu e deloc bine. Bateria nu trebuie să fie forțată, nu trebuie să aibă presiune din nicio parte, trebuie să stea lejer în trotinetă. Asta este o problemă de fabricație aici și se poate rezolva cu o garnitură de aluminiu sau ceva de genul ăsta care să înalțe capacul, dar în niciun caz nu e bine să o folosim așa cum este. Am scos bateria și pentru a afla valoarea reală, pentru că deja încep să am puțină neîncredere, ca să zic așa, în ce scrie pe ea, dacă pe site era menționată baterie Panasonic, iar aici scrie în chinezește. Așa că o să plece la șah bateria, să o verifice, să vedem câți amperi are de fapt. Dar până atunci, hai să probăm și motoarele, să vedem cum funcționează, dacă tot avem bateria la îndemână. Contact, display, un motor, două motoare, din care cel de pe spate pare să fie cam oval și cel de pe față e ok, doar cauciucul e oval, dar pe spate e ceva ciudat. Deci pe spate este ceva foarte, foarte oval și e de la jantă, nu e de la cauciuc.
Ori motorul nu e așezat cum trebuie, dar mi-e greu să cred că se poate întâmpla asta. Ori nu e strâns capacul urgenții, ori nu înțeleg, dar ceva e foarte strâmb, iar trotineta asta este scoasă din cutie, este nouă. Ok, ceva nu e bine aici, ceva e clar strâmb. Primul lucru pe care o să-l fac, desumflu roata și încerc să strâng șuruburile, sperând că asta e problema, că dacă nu e asta problema, e mai grav. M-a liniștit. Problema e de la șuruburi. Am crezut că e janta strâmbă. Ok. Șuruburile astea nu sunt strânse, iar cauciucul a fost umflat din fabrică cu ele așa. O să vă arăt imediat că sunt atât de slabe încât se mișcă, pot să le mișc așa cu degetul. Asta practic eu pot să-l scot cu degetul acum. Da? Deci ăsta trebuie strâns. Să sperăm că nu se prinde camera între capacele genții. Nu strâng la maxim, să vedem dacă mai sunt. Ia uite, două șuruburi foarte, foarte slăbite. Stăteau să cadă. Hai să vedem acum. Și a revenit. M-am uitat mai de aproape la roata din față și se pare că are exact aceeași problemă, doar că mai puțin vizibil. Se observă, dacă te uiți atent, e aceeași problemă, trebuie desumflată roata și strânse șuruburile. Toate șuruburile astea pe aici sunt slabe, deci astea nu au fost nu au fost strânse din fabrică. Astea ori s-au deșurubat pe transport, ori nu știu, dar ia uite cât e distanța aici. Și trotineta este scoasă din cutie, nu are niciun kilometru măcar, nu s-a mers cu ea. Și toate astea sunt slabe. Roțile le-am rezolvat, acum urmează să strâng toate șuruburile astea, pentru că ăsta este nivelul la care suntem momentan cu trotinetele. Trebuie să le pregătim noi să fie gata de drum. Păi da, se putea să nu aibă și asta șuruburi astea? Păi, nu se putea. Ia uite-l și pe ăsta aici. Doi înseamnă litiu. Asta 334 de minute pe 5 amperi. Capacitate la 5 amperi descărcare 27,9. Am revenit și pot să spun că sunt puțin impresionat. Bateria asta de 28 de amperi de pe o trotinetă dual motor de 4000 de lei chiar are 28 de amperi. Chiar dacă pe aparat arăta 27,9, Shah a zis că dacă ar fi descărcat-o cu 3 amperi ar fi ajuns la valoarea de 28,8 cât scrie și pe etichetă. Ceea ce e foarte tare. Dar asta nu scuză faptul că bateria e făcută sandwich de capacul trotinetei. Mă rog, între timp avem și un răspuns de la sellerul de pe AliExpress care spune: Friend, the cells are Panasonic one. You can take it to official test. SX is Songxia, the Chinese name of Panasonic. Bineînțeles că m-am dus direct pe Google să caut Songxia.
Și primele rezultate arată că Songxia este de fapt un port în China. Bineînțeles că m-a luat panica și am zis că ia uite ce țeapă, încă o țeapă, nu mai am încredere în chinezi, nu mai nu știu ce, dar am adăugat după aia și cuvântul Panasonic lângă Songxia ca să ajung de fapt la site-ul panasonic.kn. Iar primele două semne chinezești din descrierea site-ului se pronunță Songxia, care sellerul a spus că înseamnă Panasonic. Songxia înseamnă de fapt în engleză Matsushita, care vine de la Kanosuke Matsushita, care este de fapt fondatorul Panasonic. Mai zic ceva? Nu mai am ce să zic, o să spun că așa este. Deși e suspect de ieftin să dai 4.000 de lei pe o trotinetă cu de toate și două motoare de 1000 de W și o baterie de 28,8 amperi Panasonic. E suspect de ieftin, dar o să-i cred pe cuvânt. Și vine și cu două încărcătoare în cutie. Adică de toate. Ok, hai să ambalăm trotineta pentru un test drive. Înăuntru avem două controlere de la JP, foarte bune, eu am 7000 de km cu ele și nu s-a ars niciunul. 25 de amperi descărcare fiecare. Șuruburile le-am strâns, vreau să adaug pe aici niște burete, pentru că nu am momentan o ramă de aluminiu ca să nu mai preseze capacul pe baterie, așa că o să pun o muchie din asta destul de groasă să mai atenueze din forță. Și mai vreau să schimb această mochetă abrazivă. Asta nu e necesar, deci mocheta asta e bună așa cum e, doar că aici în față acoperă două șuruburi și unde e mai important să fie, adică în laterale, e inexistentă. Așa că o să fac eu din ce am pe aici, și anume niște benzi din astea așa, un alt design ca să acopere și pe margine. Abia acum e gata să o scoatem la plimbare. Când am scos-o din cutie, șuruburile la motor erau gata să cadă, jantele erau ovale. Vă recomand să faceți același lucru când luați o trotinetă nouă, indiferent că e din România sau de pe AliExpress. Verificați niște lucruri, nu durează mult și e pentru binele vostru. Per total, după toate lucrurile pe care le-am prezentat, tot mi se pare o trotinetă suspect de ieftină. Adică nu înțeleg de ce e așa ieftină, are absolut tot ce trebuie, în afară de un lucru pe care nu o să vi-l spun, o să vă las pe voi să-mi spuneți în comentarii, dacă vă dați seama, ce lucru au unele trotinete pe care asta nu l-are. Nu uitați să vă abonați la canal și să urmăriți și celelalte review-uri pe care le-am făcut. Iar acum, hai să testăm jucăria asta. Din păcate doar 50 de volți avem, bateria aproape moartă, dar e un test bun și ăsta, să vedem cum se comportă cu două motoare fără senzor Hall și bateria aproape moartă. Două motoare destul de agresive, hai să vedem. Deci cu bateria aproape moartă, atinge 40 de km la oră destul de repede
Și n-am nimic de comentat. Se conduce foarte mișto, cauciucurile astea sunt foarte comode. Suspensia lucrează atât pe față cât și pe spate. Deci ambele suspensii sunt ok, se simt bine pe drum. Foarte tare.